Bustan, Livada. Despre dreptate, guvernare și prevedere. S-a spus de un om destoinic și sărman că ar fi jignit cândva pe un sultan. Ce adevăr i-o fi ieșit pe gură de a stârnit în rege atâta ură? Că omul fus vâlit în închisoare, așa-și vădește forța cel mai tare. Când un prieten i-a mintit pe ascuns ce a câștigat vorbind, el i-a răspuns: poruncii Domnului eu i-am dat glas. Voi sta în închisoare doar un ceas. Dar taina aceasta zidul îl străpunse și la urechea regelui ajunse. Monarhul a râs, zadarnic acest vis. În închisoare va muri ucis. Saadi Abu Abdullah Musharif ben Musli, sper că am pronunțat bine, din cartea Poeme Persane, vă arătăm și la cameră, Saadi. Alături de noi, dragi cititori Herald, este Mihai Cernătescu, traducător, lector universitar, doctor, promotor al culturii persane și astăzi vom vorbi cu o foarte frumoasă prezentare pe care ne-a pregătit-o Mihai Cernătescu. Vom vorbi despre acest poet minunat, despre Saadi, în cadrul campaniei desfășurată pe site-ul editurii Herald, Iubirea în poezia persană, iubirea în cultura persană. Fără nicio îndoială, am putea spune, nicio altă formă de artă nu este atât de iubită precum poezia în Iran. Se poate spune că ea este arta supremă a culturii iraniene, expresia cea mai înaltă, cea mai rafinată, cea mai plină de strălucire a geniului iranian din totdeauna. Mihai. Bună ziua, bună ziua, Sorine, mulțumesc pentru invitație. Da, ne întâlnim din nou discutând despre Poeme Persane, cartea apărută la editura Herald. Și trebuie spus că traducerea din limba persană a fost făcută de către domnul Otto Stark, care în sine el a fost un poet și nu este numai o traducere de text, este practic o traducere de poezie prin poezie. Cartea asta merită citită de către absolut orice român care are inclinații spre frumusețea poeziei. Întorcându-ne la poetul Saadi, este o personalitate enormă a culturii persane și ulterior fiind tradus și în limbile europene, a influențat enorm literatura universală, astfel încât, să zice așa, găsim influențe de la Goethe la Nietzsche. Practic, tot ce înseamnă literatură contemporană trebuie să se lege cumva de Saadi, pentru că ce a reușit el să ne lase nouă prin opera lui este o înțelepciune a vieții cu un înalt caracter moralizator și educativ și, practic, efectiv, nu se poate, nu prea se poate fără asta. Dacă ar trebui să spunem câteva cuvinte despre Saadi, a trăit în secolul al XIII-lea. Aceasta este imaginea care îi se atribuie lui în general, deși, practic, nu avem niciun fel de tablou, niciun fel de fotografie din acele vremuri. Și a fost un persan care și-a făcut ulterior studiile la Bagdad, unde, bineînțeles, că a învățat și limba arabă. Bagdadul era în secolul XIII până a fi cucerit de către mongoli, capitala lumii islamice, atât culturală cât și științifică și educațională. Ulterior, observați aici, traducerea golestană în limba franceză și a luat amploare, practic, mesajul acestui poet. Mai putem spune despre Saadi că, practic, el se are două mari lucrări. Este vorba de Bustan și de Golestan, două cărți pe care Golestan, da. Exact. Le-a scris, practic, în una după cealaltă, în decurs de un an, doi ani de zile. Și dacă Bustan este o carte cu totul în versuri, trebuie spus că Golestan este un amestec de proză ritmată, cât și de poezie, de maxime și de zicători. Atât de
profund a intrat în cultura persană, Sa'di, încât practic întâlnim în zilele noastre proverbe preluate din opera lui Sa'di, că s-au transformat, să zic așa, în proverbe de zi cu zi. Și este o personalitate enormă a culturii și iraniene și universale. Tu spuneai puțin mai devreme, s-a născut la Shiraz în 1213, probabil în 1213. De altfel, o localitate, Shiraz, o localitate care mai apare și în alte cărți ale literaturii universale. Este o localitate destul de cunoscută și prin intermediul literaturii universale, mai ales când mă refer acum și la autori din acel spațiu geografic oriental. Pentru iranien, Shirazul este orașul iubirii, pentru că din acest oraș s-au ridicat și aici au lucrat cei mai mari, sau să zicem așa, doi dintre cei mai mari poeți. Dumneavoastră le vedeți în imagine acum mormintele. Este vorba odată de Sa'di și apoi de Hafez. Și este, să zicem așa, orașul dragostei pentru iranieni, astfel încât se fac pelerinaje culturale, nu religioase, la mormintele acestor doi poeți. Și după cum vedeți, mormintele lor, acum vorbim de Sa'di, s-a transformat într-un mausoleu enorm și foarte frumos, iar acesta pe care îl vedeți dumneavoastră în imagine a fost construit la începutul anilor 50 printr-o colectă publică și prin sprijin al familiei monarhice din acea vreme. Și aici chiar avem inaugurarea mormântului de către regele iranian al timpului, Mohammad Reza Pahlavi, și soția lui Soraya Sfandiari, soția cu numărul 2, care ulterior n-a mai fost și regină pentru că au divorțat. Este, cum să vă spun dumneavoastră, parte din sufletul iranienilor acest poet Sa'di. Și nu cred că e posibil să găsiți un iranian, cel puțin cu oarece studii, care să nu vă poată recita cel puțin, nu știu, un sfert de oră, fără să se repete, din Sa'di. Mai mult decât atât, datorită faptului că opera lui nu are vârstă și tratează în continuare aceleași probleme ale care, să zicem așa, nu au îmbătrânit, cam cum face, să zicem așa, Caragiale la noi, practic este în continuare viu și în absolut orice discuție trebuie să te legi de combaterea infatuării și a corupției, a lașității și a minciunii. Și el trăiește în continuare după 700 de ani, pentru că operele lui trăiesc în continuare atât în societatea iraniană, cât și oarecum în societatea contemporană universală. Chiar la intrarea în Organizația Națiunilor Unite este un covor enorm, acesta pe care îl vedeți de dumneavoastră, are 25 de metri pătrați și pe primul cerc sunt câteva versuri dintr-un catren foarte, foarte faimos al lui Sa'di, care din 2005, de când este acolo ca dar al statului iranian, s-a transformat într-un fel de, să zicem, o cartă a Organizației Națiunilor Unite, care ne spune foarte pe scurt că toți oamenii sunt, să zicem așa, părți ale aceluiași întreg. Și datorită faptului că toți venim din aceeași sursă, iar atunci când unul dintre părți, unul dintre aceste membre suferă, bineînțeles că și toate celelalte vor suferi împreună cu el. Iar dacă tu nu ai capacitatea și sentimentul de a suferi odată cu cel aflat în durere, practic nu meriți să ți se spună ființă umană. Deci, practic, acest covor este chiar la intrarea în Organizația Națiunilor Unite și, am spus, este faimos, este și, bineînțeles, foarte valoros, dar lăsând asta la o parte, mulți se înghesuie să facă daruri la Organizația Națiunilor Unite. Ei, ăsta chiar s-a potrivit, pentru că vorbește despre sufletul acesta de a-l ajuta pe celălalt. Cartea tradusă, practic, de către Otoștar, este foarte bună și dânsul a decedat acum în 2015, sunt 6 ani de când a decedat și practic, ca și Sa'di, rămâne și el în continuare prin ceea ce a lăsat în urmă.
Este de altfel o colecție, și foarte bine ai spus, este o colecție de poeme persane, pentru că tot vorbim în cadrul acestei campanii despre iubire în poezia și în cultura persană, în care apar și alți poeți alături de Saadi, precum Baba Taher, Omar Hayam, despre care noi am mai făcut materiale, dragi cititori, cu alți invitați în cadrul acestei campanii. De asemenea, iarăși multe, multe materiale despre Rumi, un alt mare poet, poate unul dintre cei mai mari maestri sufi, cunoscut sub numele și cunoscut și ca Sultanul Iubirii, pentru că tot vorbeai de Shiraz, orașul iubirii, da? Shabestari și de asemenea Hafez, pe care l-ai menționat puțin mai devreme. Deci iată o colecție de poeme superbă, în care îl găsim și pe Saadi, unde se vorbește despre cele două mari lucrări, Golestan, Grădina Florilor, și Bustan, Livada. El a revenit la Shiraz, Saadi, în 1256-1257, unde de altfel a și murit în anul 1292. A trăit 79 de ani. Corect. Și pentru a înțelege publicul român exact cât de mare este locul ocupat de această personalitate în cultura iraniană contemporană, trebuie să vă spun că operele lui, aici chiar am Golestanul în original și, bineînțeles, deschide așa la întâmplare, este practic o carte foarte greu de citit, pentru că fiecare pagină, pentru 5 rânduri de text original, mai sunt încă 20 de explicații, dar tot faptul că limba este foarte veche, este scrisă în urmă cu aproape 800 de ani. Datorită faptului că aceste materiale sunt aproape inaccesibile iranianului de rând, ce au făcut iranienii, bineînțeles, cei cu pregătire literară? Deci au rescris aceste poveste pentru a fi accesibile copiilor, pentru că au o tentă moralizatoare și educativă foarte, foarte, foarte importantă. Și aici, practic, este, bineînțeles, ceva pentru copii micuți. Dar, practic, nu poți vorbi despre iranieni fără să vorbești despre cultura lor. Și, în mod repetat, atunci când vorbeam eu cu ei, mi s-a întâmplat oricum mai rar să găsesc o nație atât de culturală. Și îi întrebam, bun, dar de unde vine dragostea asta pentru poezie, cum a spus și cum ai spus, Sorine. Și mi-au spus, păi, practic asta este viața noastră, pentru că atâția invadatori au trecut peste noi și din vechime până, să zicem, în perioada contemporană, au trecut mongolii, au trecut arabii, au trecut o grămadă de neamuri turcice din Asia Centrală, încât dacă nu am fi avut o identitate a limbii, noi practic am fi pierit. Asta înseamnă că dacă ne pierdem identitatea asta culturală și mai ales poezia, nu prea mai avem multe lucruri de care să ne ținem, să zicem așa, o ancoră care să ne țină aici, pentru că dacă dumneavoastră observați geopolitic, așa, este o țară care practic este și între Europa, și între Africa, și între Asia, practic pe acolo au trecut toți și practic asta i-a ținut în viață în momentul de față. Deci asta ce înseamnă? Că au fost cuceriți de arabi, dar și-au păstrat limba. Tot nordul Africii vorbește astăzi limba arabă. Tot Orientul Mijlociu vorbește astăzi limba arabă, mai puțin Iranul și de la Iran încolo. Și Turcia, bineînțeles, dar asta i-a ținut pe iranieni, să zice așa, în viață și le-a salvat identitatea. Poezia persană, iar Saadi, despre care discutăm noi astăzi, este unul dintre cei mai, din acest punct de vedere. Am mai găsit câteva versuri până ne mai prezinți tu despre Saadi. Capitolul 4 din Bustan, despre smerenie. Căzând din nori în mare, un strop subțire se rușina de-a ei nemărginire. Oriunde-i marea, eu ce sunt? Și ea de este eu, nu sunt.
acest dispreț de sine având temei, o vrând pe veci să-l ocrotească, făcuta să ajungă o perlă împărătească. Schimbată în măreție funtreaga-i umilință, la poarta neființei bătând primi ființă. Vezi înțelept o alege al smereniei veșmânt, doar ramul plin de poame se apleacă la pământ. Un tânăr înțelept și blând la fire ceru într-un oraș adăpostire. Drept credincioșii prețuiră graiul și-l puseră apoi să-și schimbe straiul. I-a zis cel mai de frunte dintre ei, n-ai vrea să mături praful din moschei? Aceste vorbe abia de fură spuse, că tânărul de acolo se și duse. Își ziseră acei cu fața slabă, că i-au cerut o prea măruntă treabă. Odată îl întâlni pe drum o slugă, făcut ai rău că ai plecat în fugă. Tu n-ai știut să alegi în acea zi, căci doar servind te poți desăvârși. Nimic n-a fost atunci de măturat, eu doar spurcam acel lăcaș curat. Plecai fugind de acolo în ziua aceea, ca nu cumva să murdăresc moscheea. Foarte frumos. Și cum mie îmi place foarte mult teatru... Cum? Ești un mic poet însuți. Da, eu oricum am 8 volume de poezie scrise. Și poezia îmi place foarte mult și pe lângă poezie iubesc foarte mult teatru și atunci îmi place că a fost pentru mine o provocare și Rumi, și Omar Hayam, iată și Saadi și alți poeți să citesc, să recit din ei, pentru că contează foarte mult și să înțelegi mesajul care stă în spatele acestor versuri și să-i redai cititorului exact emoția pe care a vrut să o pună în acele cuvinte autorul. Să iubești și să simți. Exact. De asta este Saadi, că despre el vorbim, atât de iubit de către persani, pentru că, într-adevăr, le-a făcut pe toate foarte sincer, foarte sincer. Și având o viață îndelungată, să zicem undeva la 80 și ceva de ani, pentru vremurile alea, el a călătorit foarte mult, deci primii se aproximează 30 de ani din viață, i-a călătorit foarte mult în Orientul Mijlociu și parte dintre aceste experiențe de călătorie apar în operele lui și, practic, a ajuns să cunoască foarte bine lumea secolului în care a trăit și, practic, i s-au întâmplat multe. Unele sunt discutabile, să fi fost, să zicem, sclav la cruciați sau nu, dar, oricum, a călătorit foarte mult și a adunat un bagaj de cunoștințe impresionant, pe care apoi l-a adus în opera lui, în Buston și în Golestan și a câștigat locul acesta mare în istoria universală, istoria literaturii universale. Mai mult decât asta, ce pot spune despre Saadi? Că tenta lui moralizatoare și cred că nu va avea niciodată sfârșit, ca și, cum am spus, ca și teatrul lui Caragiale la noi. Mai mult decât atât, practic, Iranul a stabilit o dată care este socotită 21 mai, ziua lui Saadi, când se desfășoară tot felul de concursuri, de seminarii, de conferințe, bine, mai puțin acum pandemia. Deci, practic, îl cinstesc și îl iubesc foarte mult pe acest poet. El este prezent și pe una dintre monedele lor și pe bancnote și, cum să spun, face parte din viața lor. Este foarte frumos. Pentru un poet ca tine neapărat trebuie să-ți faci vreodată timp să mergi acolo, poate după pandemia asta, pentru că, într-adevăr, merită și este, nu știu, este țara poeziei. Lăsând la o parte orice fel de probleme politice, sociale, este cu totuși țara poeziei și indiferent de, să zicem așa, culoarea politică, de tot, toată lumea iubește poezia în Iran. Este ceva fără. Eu nu pot compara cu nimic de genul acesta. Mai mult decât atât, având în vedere că Iranul este, în momentul de față, o țară cu mai multe minorități etnice și religioase și lingvistice, bineînțeles, e bine, tocmai cultura și limba asta persană, să zicem, este cea care
ține la un loc acest buchet cu flori multicolore și iarăși, deci, nu știu, turci, baluci, arabi, azeri și tot așa, toți sunt ținuți la un loc de limba persană și toți îi recită versurile lui Saadi și a celorlalți poeți, bineînțeles. Dar avem un exemplu că o nație poate supraviețui și prin cultură. Dragii noștri, iată, am vorbit astăzi despre Saadi, am recitat din Saadi și vă arătăm cartea Poeme Persane, o carte publicată la editura Herald în traducerea regretatului Otto Stark, o carte în care, pe lângă poemele lui Saadi, celebrul poet despre care noi am vorbit astăzi, mai găsiți, bineînțeles, și alte poeme ale unor foarte cunoscuți poeți, precum Omar Khayyam sau Rumi sau Hafez. A fost alături de noi Mihai Cernătescu, lector universitar, doctor, promotor al culturii persane, de asemenea traducător în colecția Înțelepciunea Inimii. El a tradus peripețiile lui Nasrattin Hoxha, despre care noi am mai povestit într-o altă intervenție. Iată, am vorbit despre iubire, am vorbit despre poezie în cultura persană, în cadrul campaniei Iubirea în poezia persană, campanie desfășurată pe site-ul editurii Herald. Noi vă mulțumim foarte mult că ați fost alături de noi și astăzi. Vă mulțumim cu recunoștință. Ne dăm întâlnire la o nouă ediție, un nou episod al rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Mulțumim încă o dată, Mihai, să aveți o zi binecuvântată, o zi plină de iubire, de soare și, de ce nu, de poezie. Lectură plăcută vă dorim și o zi frumoasă. La revedere, numai bine!